Salutare lumea și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de build de PC-uri. E bine, cred că au zis niște schimbări pe fundal. Cred că se aude infernal acel bâzâit, e de la microfon. Nu am ce să-i fac până nu mi-am niște căști noi, probabil o să-mi iau niște Razer, cred că în Pro, dacă nu mă înșel. Nu sunt sigur încă ce-mi iau, dar hai să nu ne privim noi la chestiile alea așa. Să trecem la PC-ul nostru de astăzi, nu? Înainte de a începe vreau să vă zic să nu băgați în seamă bonusurile pe care vi le oferă aici la toate chestiile pe care le-am pus eu în acest wishlist. Deoarece noi facem un PC, să spune wishlist-ul. Bun, în PC-ul de astăzi avem un PC de 75 de milioane, 7500 de lei. Un PC extrem de bun, deci e foarte bun. Aș fi vrut eu așa ceva, dar visele mele. Haideți să începem cu SSD-ul pentru Windows. Am ales acest SSD Kingston chestii de aici, V300 120 de GB, SATA 3, și ce mărime, 2,5 inch. Pe acest SSD v-aș recomanda să vă puneți Windows-ul. Unul exact la fel am și eu, exact la fel ca ăsta. Și pe asta mi-a pus Windows și se mișcă mult mai bine, adică gen, când îl pornesc, nu mai trebuie să mai stau 10 ani până se deschide, până căcatul clinare, nu, se deschide direct, gen, câteva secunde. Aici avem niște poze, puteți să vedeți, iată avem și mai multe poze, asta pe mine interesează, uitați voi dacă vreți. Deci, pe ăsta vă puneți Windows-ul, da? Următorul SSD, un SSD Samsung 850 EVO de 1 tera, SATA 3, la fel 2,5 inch. Ambele sunt SSD-uri interne, nu sunt externe să le pui pe din afară, chestia astea. Nu, ambele sunt interne. Vreau să vă zic că am ales doar două SSD-uri. Nu am luat un hard, deoarece SSD-urile se mișcă mult mai bine. Și vezi că e de un tera, cam cum ar fi fost și un hard pe care aș fi vrut să iau. Bun, ce avem mai jos? Schizoul greșeală, chestia contează. Avem garanție comercială 60 de luni și cea de conformitate 34 de luni. Am uitat să vă fac... Ok, am uitat să vă zic și la SSD-ul ăsta cât e, dar acum nu prea contează, dacă am făcut deja la asta, nu contează, da? Bun, SATA 3, 1 tera. Așa, vă uitați aici ce mă interesează. Uite, total, mamă. Bun, cam atât cu SSD-ul acesta. Deci pe ăsta vă pune jocurile, programele, tot ce trebuie pentru chestii ce le aveți acolo. Următoarea chestie, sursa. Am luat această sursă Corsair KX750M, da? Așa arată sursa. Deci este o sursă extrem de bună. Deci foarte bună, e o sursă ca lumea, n-am ce să vă zic. Vedeți aici garanțiile 36 și 24 de luni. Ce mai avem pe aici? Certificare 80 plus bronz. Mamă, clasa A plus direct. Ok. Permite asabare gold. Aparent permite wire management. Da. Perfect. Bun, am terminat cu sursa și cu SSD-urile. Trecem la placa de bază. Am ales această placă de bază deoarece am văzut că este o placă de bază foarte bună, are review-uri foarte bune. Hai să ne uităm un pic la review și ne uităm și aici. Deci, are domnul Ciolo 4 FRE for free, no? Zice așa: Pro, foarte bună, el are un procesor FX 8350 la 8 GB RAM, Kingston HyperX Beast la 2400 MHz, îl ține la 1866, cooler și chestii de astea nu prea ne interesează, este stabilă, rece, sunt foarte mulțumit de ea, bun. Și la contra nu are nimic. Cred că ajunge un comentariu, n-am chef să mă uit acum peste toate, nu mă șpecați. Aici vine frecvențe suportate 1866, 1600, 1300, 1333 și 1066. RAM-ul nostru l-am ales de 1866, deoarece este cea mai mare de aici. Și na, cât e mai mare, cât de băiem, așa e. În fine. Tipul memorie este un DDR3, dacă am zis bine, da, am zis bine. Placa audio integrată 7.1,
de la Realtek. Deci, adică suportă 7.1. Socul la procesoare AM3 Plus, de care avem și noi acum, o să-l vedeți mai imediat. Garanție 60 și 24 de luni. Na, și mai multe chestii aici, uitați. Puneți pauză dacă vreți să vedeți. Eu vă las aici, să vă uitați. Bun, arată cu placa de bază. Haideți să vă arăt un pic și cum arată, cred că și asta vă interesează. Așa, ia așa arată. Așa arată și pe... Uitați acolo în spate, ia uitați ce frumos arată acolo, mamă. Bun, ați văzut-o. Acum, următoarea chestie. Terminat cu placa de bază, sursa și cele 2 SSD-uri. Memoria RAM. Am ales această memorie. Este HyperX, este foarte bună. La 16 GB DDR3. 1866 cum suportă și placa noastră de bază. Bun, haideți să vă arăt cum arată. Sunt 2 de 8 aparent. Așa arată ele. Sunt foarte bune dacă nu mă înșel. Vedeți aici 1866, capacitate 16 GB, DDR3. Ce mai avem pe aici? Bine, la RAM n-am ce să vă arăt, nu sunt foarte multe chestii de arătat, așa că na. Bun, trecem la cooler pentru procesor. Am ales acest cooler deoarece este pe apă și mie mereu mi-a plăcut răcirea pe apă, gen... Eu în momentul ăsta am răcire pe apă la calculator și un AMD de 8350, 3,5 dacă nu mă înșel, una dintre astea două de octacore, cred. Nu sunt sigur ce fel de procesor, nu mai știu fix numele, dar știu sigur că AMD de octacore și 3,5, atâta știu. Și îmi ține la 60 de grade, nu este fix, cum să zic eu. Nu este fix ăsta, probabil ăsta e mult mai bun. Dar eu am alt cooler și nu știu cum se numește. A fost până la magazin și o să vă pun. Bun. Așa arată coolerul. Nici cât am auzit este un cooler foarte bun. Are, vedeți, are 2 ventilatoare mari, la mine am doar unul. Aici e chestia pe care cred că pui procesorul, dacă nu mă înșel, habar n-am. Niște chestii cu care vine să le montăm. Și cum arată în carcasă, uitați. Se pune acolo sus și aici vine asta. După cum vedem aici, uitați-vă aici ce e, eu nu citesc tot, da. Tip răcire pe lichid. Răcire, așa. Ce mai avem pe aici? Rotații pe minut, avem 800 și 2400. Adică foarte bine, după părerea mea. Hai de capul meu că tot scris asta, puneți pauză dacă vreți să vedeți, eu nu mă mai uit aici. Bun, următoarea chestie este... Ghiciți ce este? Placa video, logic. Am ales această placă video deoarece nu-mi plac așa mult GTX-ul, deci eu am o obsesie pe Radeon, pe R7, R9, chestii de astea, deci am o obsesie să mă uit pe ele, pe astea cele mai bune și placa asta R9 390X Strix de 8 GB DDR5 512 bits de la Asus și este o placă foarte bună, deci nu știu dacă întrece performanțele unui GTX Titan e imposibil să treacă, sau un 950 sau un 960. Nu, deci, probabil este mai proastă, dar mie îmi place mai mult, nu știu de ce, deci o obsesie de-a mea, nu mă băgați în seamă, da? Așa arată placa. Bun, așa arată. Cred că v-am înnebunit cu Radeonurile, cred. Nu contează că a fost doar 2 episoade, chiar dacă cred că m-am înnebunit. Da, promit că următorul episod va fi cu un Nvidia, ceva, un GTX, ceva, știți? Da, bine. Bun, ce vom aici? Frecvența, procesor, este procesor grafic 1870, EC9 30, asta e seria, 300. Număr de tranzitoare 6200 de milioane, nici nu mult. Memorie GDDR3 5. Păi da, ce naiba am astăzi, mă? 5, mă, nu 3, 5. Bun. 512 bits. Ce mai avem pe aici? Niște chestii pe aici care probabil ne interesează, eu habar n-am. Aici avem... Pare să pus altele. Avem review-urile. Avem
Salut! Care deține această placă video poate să-mi spună ce părere are despre ea. Și ăsta întreabă cum este placa. Și ăsta avea un GTX 980. Chestii de astea, bun. Cam atât cu placa video. Ultima chestie pe care vreau să vă arăt este procesorul. Deci este un procesor extrem de bun. La fel mi-a trebuit și cooler ca să fie extrem, ca să nu se prăjească, deoarece este AMD și AMD-urile se prăjesc. Deci am un cooler așa de prost, că e ăla din stoc care mi l-au dat, știți? Și de-aia mi-am luat altul. Am avut, adică mă jucam și eu niște CS cu un prieten, eram competitiv. Dintr-o dată văd, sună așa de tare calculator, credeam că îi venea să-și ia zborul, efectiv. Și după 5 minute, după ce tot suna așa, și mi s-a închis calculatorul și am putut să mai deschid 30 de minute, din cauza că procesorul s-a încălzit prea tare și de-aia mi-a trebuit și mă cooler nou. Și că la colegul ăla la care mă jucam eu s-a auzit așa de nașpa când s-a închis calculatorul și tot, că s-a speriat și i-a bătut pe primii 4 și l-a omorât ultimul, știți? Era să dea un ace. Da, asta nu contează, e poveste pentru altă. Frecvența 4 GHz, poate să dea turbo până la 4,3. Bun, avem aici DDR3 1866 dual channel, 36 și 24 de luni. Și să vedem, aceasta este poza, aici cred că e procesorul. În fine, deci asta este un procesor extrem de bun. Păi, cam atât am, pentru să mă mai zic aici. Dacă ați vrea să vă zic și eu, dacă ați vrea și periferice pe lângă, aș putea să fac ori un video separator, aș putea să vi le arăt acum, dar nu știu. Deci, hai să vă povestim puțin acest PC pe care vi l-am zis. Deci este un PC de 75 de milioane. Vă duce orice joc foarte bine, probabil cu toate graficele la maxim. Și na, eu vi-l recomand. Eu n-am așa ceva, vă dați seama. Nici eu nu mă știu cu banii la cur. Deci da. Haideți să vedem niște periferice ca lumea pentru că să mergem până la mouse. Uităm puțin la mouse. Clar, îmi iau unul de ăsta, un Neon. Neon, cred că se zice M300, clar, unul de ăsta mi-au și eu. Haideți să luăm ca producător Razer-ul, pentru că mie îmi plac mult Razer-urile. Dar chiar dacă nu am, nu contează. Eu mouse-ul ăsta vreau să mi-l iau. Gen, pentru calculatorul ăsta v-aș recomanda mouse-ul acesta. Dar problema cu el este că e pe wireless. Și mouse-urile wireless sunt mult mai rele decât cele pe fir. Adică frecvența de răspuns este mult mai mică. Scuze, mult mai mare. Și da, este mai nașpa, deci nu vă recomand pe wireless. Așa că din ce avem aici pe stoc pe PC Garage, nu vă recomand Abisus. Pentru că este un mouse simplu, gen un mouse de ăsta aș putea să-mi iau și eu cu 20 de lei de la Shure sau de undeva, știți? Și na. V-aș recomanda Mamba Tournament Edition 2015, deoarece este un mouse extrem de bun și la un preț destul de bun, mai ales că de la Razer. DTD Chroma. Ăsta nu vi-l recomand deloc, credeți-mă. După o vreme începe să dea 2 click-uri și să aibă probleme cu senzorul acela optic, știți? Începe să clipească și merge în lag. Așa că din ce este aici în stoc, eu vă recomand Taipanul. Pentru că Taipanul este un mouse extrem de bun. Hai să fac niște poze cu el. Uitați, el așa arată. Are pe ambele părți aceste chestii, butoane în plus. Așa arată el. Vedeți? Este un mouse foarte bun. Am vrut să mi-l iau într-o vreme, dar m-am răzgândit și mi-am luat Mamba Tournament Edition-ul. Pentru că da. Păi nu. Bun. Tastaturi. La tastaturi, sincer să fiu, nu prea știu ce să vă recomand. Ceva de la SteelSeries probabil. Gen, hai să vă uităm un pic la SteelSeries. Eu de acolo mi-am luat tastatura. Așa. Bun, SteelSeries. De la SteelSeries vă recomand cu fir. Logică cu fir. Această tastatură. Un Apex. Da? Deci, haideți să vedem ce scrie aici. Întâi de toate, uitați niște poze cu ea. Foarte frumoasă, elegantă, toate chestiile. Partea cea mai faină mi s-a părut că poți să o customizezi tu exact așa cum vrei. Gen, ce culori vrei tu să spui pe fiecare
parte de taste, am impresia, da. Adică e foarte... software este foarte bine făcut, am ce să zic, da. Și mi s-a părut foarte fain că până la 20 de taste apăsate simultan față de 30 la tastaturile simple de gaming, standard. Aoleu, am greșit, fac. Că poți să apeși 20 de taste simultan, cine mai are nevoie de atâtea, nu contează. Deci, adică pe scurt este o tastatură extrem de bună. Cam atâta. Asta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Ați văzut, v-am pus și eu niște bonusuri aici cu niște periferice. Nu cred că vă mai arăt și căști, n-are rost să mai mergem la căști. Deci, astea, aceste două periferice, bilele astea, bilele astea și pe ele în descriere. No, bine, stai așa cum mi-am închis o filmare asta. Bun, F10, bun. Noi ne vedem data viitoare, pa!